Pregătește-te pentru că aceste vloguri din Bocas del Toro sunt pline de aventuri și experiențe pe care nu le-am trăit niciodată în viață. Am început această călătorie zburând din Panama City către insulele Bocas del Toro. Unica companie care zboară acolo este Air Panama, au avioane micuțe, cum poți vedea aici în video sunt câte 2 scaune per rând și ai un total de 13 rânduri, deci este un avion destul de micuț. Zborul durează mai puțin de 2 ore, timpul trece repede, iar ei au zboruri de mai multe ori pe zi. Cred că au zboruri între Panama City și Bocas del Toro la fiecare 2-3 ore. Aici am aterizat pe cel mai mic aeroport pe care am fost vreodată. Ca să înțelegi cât de mic este, nici măcar nu aveau bandă de unde te duci să îți ridici bagajele. Pur și simplu cineva aducea bagajele și le punea direct în sala acolo unde erai tu și așteptai, o sală foarte mică. M-a surprins foarte mult la acest orășel, cât de frumos era, cât de colorat. Aveai foarte multe cafenele, restaurante, arătau superb și nu mă așteptam, sincer să fiu, ținând cont că este pe o insulă mică, că este la plajă. Am reușit să găsim un taxi care să ne ducă până la cazarea noastră, care era departe de oraș. Din momentul în care am urcat în acest taxiu, am știut că în această vacanță mă așteaptă foarte multe experiențe diferite față de cele pe care le-am trăit până acum. Nu știu dacă se poate aprecia foarte bine în video, însă se conduce foarte aproape de mare. Cazarea se numea Tesoro Escondido, noi am găsit-o pe Booking și am plătit $172 pe 3 nopți. Mi s-a părut un preț foarte decent, ținând cont de cum arăta această cazare. Și aici vreau să-ți arăt și ție videourile. La intrare, la etajul al 2-lea, ai zona de recepție și zona de restaurant. Se servește atât mic dejun cât și cină, nu se servește prânzul. Micul dejun nu poți să-l ai inclus, trebuie să îl plătești separat și dacă nu mă înșel era undeva la $7-8. Această zonă comună, pe lângă faptul că este absolut superbă și are o vedere frumoasă atât la pădure cât și la mare, îți aduce și alte surprize. Faptul că întotdeauna sunt animale, cum poți vedea aici sunt căței, ai și păsări care zboară în acea zonă, mai ales această pasăre tucano care era acolo în fiecare zi. Îi dădeau să mănânce și era foarte prietenoasă cu oamenii. Dacă voiai, de exemplu, să zboare la tine pe braț, venea și stătea cu tine, nu era speriată de oameni, interacționa foarte frumos cu toți oaspeții de acolo de la cazare. Aici îi poți vedea pe noii mei prieteni, m-am împrietenit foarte mult cu ei cât am stat acolo și dacă te uiți bine în video o să vezi aici, acolo pe scări în dreapta, că era cineva care venea, un militar. Veneau militari în fiecare dimineață să-și ia micul dejun acolo. La început nu știam exact de ce vin și credeam că vin în inspecție, însă nu, veneau să-și ia micul dejun. Aici era camera noastră, aveam o cameră cu vedere la junglă, la pădure. Ce mi-a plăcut este că toate camerele aveau cumva spațiul lor privat, aceste hamace pe care le poți vedea acolo împreună cu acele scaune și masă, iar în partea din stânga avem o altă masă cu alte scaune. Fiecare cameră avea acest spațiu pentru ea, cumva camerele erau destul de despărțite una de cealaltă, nu interacționai, nu te vedeai cu alți oameni decât la micul dejun acolo sus la restaurant. Pe lângă camere puteai să ai și o cabană privată doar pentru tine, iar acelea erau puțin mai îndepărtate în afara acestei clădiri.
Acest drum din grădină te ducea direct către o mică plajă privată, la care aveau acces doar persoanele cazate aici. Nu pot să descriu liniștea pe care am simțit-o la această cazare. Persoanele care lucrează acolo sunt prietenoase, mâncarea este delicioasă și faptul că ești înconjurat de valurile mării și de tot felul de animale. Am văzut până și urși leneși în copaci, fix în fața camerei. Pasărea tucano, tot felul de animăluțe care vin pe acolo și te simți izolat de lume, de parcă ești doar tu cu natura. Primul lucru pe care l-am făcut după ce ne-am cazat a fost să luăm un taxiu, să mergem înapoi aproape de oraș ca să luăm ATV-ul. Am încheiat un ATV pentru cele 3 zile cât o să stăm aici în insula Colon ca să putem să ne mișcăm dintr-o parte în alta mult mai rapid. Cu ATV-ul am mers până în oraș, am luat un brunch, să zic, nu mai era nici mic dejun, nici prânz și la urmă de acolo am plecat să colindăm și să descoperim ce secrete are această insulă pentru noi. Pentru a putea explora insula, fie închiriezi un ATV, fie o bicicletă, dacă nu trebuie să stai după taxi, ceea ce nu este deloc confortabil, deoarece nu există o aplicație, trebuie să suni și să aștepți până vine cineva să te ia, deci o să pierzi destul de mult timp, plus că nu este chiar atât de ieftin pe cât ți-ai imagina. Costul pentru un ATV pentru 3 zile, 2 persoane incluse și motorină, benzină inclusă, este de $200. Prima oprire pe care am făcut-o a fost la cazare, pentru că voiam să mergem să vedem acea mică plajă privată de care ne vorbiseră, cea la care ai acces prin spatele grădinii. Pornind din grădină, am parcurs drumul până la plajă, nu este lung, cred că e maxim 3 minute de mers pe jos. Plaja este destul de mică, însă are partea ei magică. Mie mi-a plăcut mult, însă nu pot să înnoți din cauza valurilor. Așa că după ce am stat acolo un pic, ne-am uitat la plajă, ne-am dat seama că nu vom putea înnota și timpul deja era un pic înnorat, așa că am decis să luăm ATV-ul și să continuăm drumul mai departe, să vedem și alte părți ale insulei. Am continuat șoseaua de la noi la cazare până la Playa Bluff, acolo unde se termină această șosea. Poți vedea din video că a început și ploaia între timp și am avut parte și de această experiență. Partea bună este că e foarte cald, așadar ploaia nu te sperie așa cum te sperie la noi. Drumul este un drum neasfaltat, plin de gropi, care sunt pline la rândul lor cu apă. De aceea și spuneam mai devreme că ATV-ul este cea mai bună soluție pentru a putea explora
această insulă, ținând cont de cum arată drumul. Când te gândești la ce haine să-ți iei cu tine pentru aici, marea mea recomandare este să-ți iei haine cât mai respirabile, dacă sunt haine, de exemplu, din acelea de sport, unde poți să transpiri și transpirația se usucă mai lejer. Nu-ți lua nimic foarte gros, umiditatea este extraordinar de mare. Noi am avut umiditate de până la 85%, nu se usucă absolut nimic, totul este ud în continuu. Așa că ia-ți cât de multe tricouri poți, cât mai subțiri posibile, pentru că vei schimba mai multe pe zi și, repet, va fi foarte greu să speli și să usuci. Ai nevoie neapărat de servicii de spălătorie unde îți pot usca hainele. Și în momentul în care am ajuns și noi în sfârșit la plajă, a început această mare furtună, așa cum poți vedea. A început să bată vântul, a început să plouă și nu am avut altă soluție decât să luăm din nou ATV-ul și să ne întoarcem la cazare. Din experiența trăită aici în Panama timp de 2 săptămâni, îți pot spune acum că așa este vremea de fiecare dată, în fiecare zi. Plouă, iese soarele, plouă, iese soarele, este ceva foarte normal aici, așa că pregătește-te să ai parte în fiecare zi de ploaie, însă stai liniștit, va apărea soarele imediat. Am luat cina la cazare, mâncarea a fost delicioasă. Eu am avut un platou vegetarian, iar Ludo a avut pește. Cu ocazia aceasta l-am întâlnit și pe proprietar, care este din Elveția și este el cel care gătește în fiecare seară cina, care de fiecare dată a fost absolut genială. Ziua a doua a început de dimineață, am luat ATV-ul și am plecat către Playa Estrella. Este o plajă unde poți vedea steluțe de mare. Cu ATV-ul până acolo a fost în jur de 40 și ceva de minute, poți vedea aici harta exact cât ai face cu mașina. Drumul este mult mai bun comparativ cu drumul de ziua trecută, unde a trebuit să mergem către Playa Bluff. Este un drum asfaltat în condiții foarte bune. Am decis să nu luăm micul dejun la cazare pentru că începea la ora 8, iar noi am plecat să colindăm mult mai devreme. Așadar, în momentul în care am ajuns acolo, la plajă, primul lucru pe care l-am făcut a fost să mâncăm. Am fost surprins să vedem că acest restaurant unde ne-am luat micul dejun avea internet prin Starlink. Internetul este ceva atât de greu de obținut, mai ales aici pe insulă, și a fost drăguț să vedem că aici avea un dispozitiv Starlink cu un internet destul de ok. Nu am putut să mergem mai departe deoarece a început ploaia și a trebuit să stăm să așteptăm să se potolească puțin, însă ținând cont de faptul că am așteptat destul de mult și ploaia nu părea să plece nicăieri, ne-am făcut curaj să începem această călătorie prin ploaie. Cred că în partea de cea mai nebună experiență pe care am avut-o vreodată. Plouă, iar noi suntem în mijlocul junglei, a spune. Căutăm o plajă care are stele de mare. Nu știu dacă apucăm să le vedem. Dacă nu apucăm, am un crosop pe mine pentru că s-a făcut destul de frig. Și
Cam așa arată lucrurile pe aici. Mă simt de parcă suntem în Indiana Jones sau ceva de genul. Mi-am pus și pălăria asta în cap să mă protejeze de ploaie. Just continue. Experiența noastră în această insulă în Panama este de ploaie. Trebuie să mă uit și pe jos pe unde merg, pentru că sunt și raci. Trebuie să mă feresc de raci. Plaja arată superb, chiar dacă plouă. Este o minunăție. Atât ce îmi pare rău că prinde mereu doar vreme ploioasă. Că tot ziceam că parcă suntem în Indiana Jones. Pe lângă ploaie. Trebuie să vedem cum facem să ajungem pe partea cealaltă. Ok, hai că își face Ludo curaj. What's on the water? Just don't touch the water. Try here, yes, see if it moves. But are we sure this is the path? Wow. Yeah, the water looks... That's the Mongol. And even people to go with barefoot would be more stable. No, because I see that it has nails. So then that way, because I can hold the... Yes. Nu vine să cred ce am ajuns să facem. Această călătorie se supune că este instagramabilă. Cred că este mai mult de spital decât de Instagram. Am trecut de obstacol și aveam și, mi-am dat seama la urmă că eu dacă tot filmam, aveam și telefonul în mână, aveam și apa în mână și la urmă mi-am dat seama că eu nu am o mână cu care să mă țin de copac, dar am reușit. Și mergem mai departe. E foarte paradisiac. Cred că dacă nu ar fi plouat, s-ar fi văzut atât de albastru aici în laterale. Apa este curată, doar că acum de la valuri de la ploaie este amestecată cu nisipul și se vede așa încețoșată, însă vederea ar fi fost absolut superbă. Continuăm drumul mai departe. Încă nu am ajuns la acea plajă pe care o căutăm noi. Dacă mi-ar fi spus cineva acum câteva luni că o să ajung să merg prin ploaie, printr-o junglă, într-o mică insulă în Panama, nu aș fi crezut. Aici suntem! Hai să căutăm steluțe. Uite, am găsit una. Aici. Sunt foarte multe. Mai este una chiar acolo.
Așteptarea a meritat pentru că ploaia a dispărut, iar acum avem foarte mult soare. Iar noi am ajuns în sfârșit pe această mică plajă. De fapt, nu e chiar atât de mică, e destul de mare, se numește Playa Estrella. Este aici pe insula Colón, în Bocas del Toro, și este o plajă care are stele de mare. Pe lângă stele de mare, apă foarte caldă, culoarea albastră pe care toți ne dorim atunci când ne gândim la plajă. Cred că partea cea mai frumoasă este faptul că nu sunt persoane aici. După cum poți vedea, în spatele meu este cam pustiu. La fel și în partea din spate de acolo. Suntem noi și câțiva alți turiști, însă nu este deloc aglomerat. Nu este cum sunt mai ales majoritatea plajelor din Europa, acolo unde este full de oameni și unde întotdeauna îți este atât de greu să-ți găsești un loc, un șezlong. Nu este cazul aici, e foarte, foarte pustiu, deci e tocmai bine de venit de relaxat. E ceva muzică în partea aceea, nu știu dacă te deranjează sau nu muzica. Iar în timp ce eu îmi filmez vlogurile, Ludo filmează și el, însă cu drona. Toate acele minunate filmări pe care le vezi întotdeauna de sus sunt filmate de el cu drona. Suntem o echipă aici, așa că ne ajutăm unul pe celălalt, iar el este cel care se ocupă de filmările alea geniale cu drona. Iar cât timp el face asta, cred că o să mă duc să mă bag în apă. Ne vedem mai încolo.